Bună, dragilor! Haideți să vă arăt ce am cumpărat de la Kaufland de 746. Se vede, da? Bă, bun. A venit ca mai bun. Avem chipsuri. Paste. Formă de animăluți. Pâine, 2 paghete de pâine, carne tocată, aripioare, ciocănele, piept de pui, ficăței. Am mai luat 2 pui. Am luat niște fasole să vedem cum este. N-am mai luat de mult de la Kaufland fasole. Am luat de asta de șuncă. 2 borcane de ciuperci. Cârnăciori. Iar cârnăciori. Am mai luat aici, ce am luat? Cotlet de porc, de asta cotlete. Am luat niște de astea din pește. Le iau pentru cei mici. În general, salam. Am luat o din asta de creveți. Un ketchup, iute, și unul dulce. Am luat aici niște ardei. Ardei de cop. Aici am luat un ăsta de aluat de fritaj. Ce am mai luat? Un feri. O smântână. Făină. Luasem 3. 3 din astea de făină. Un ăsta de unt. Mi se pare destul de bun untul ăsta. Și pentru prăjit îl folosesc. Cașcaval. Așa baton. Și așa feliat. O din asta de iaurturi. Astea le cumpărăm mereu, iaurturile astea. O brânză cu verdeață. Un almete așa. Am luat niște timeri de ăsta de băut. Într-o brânzică așa, telemea. Am mai luat niște de-astea de hamburger. O ruladă. Paste. Chipsuri. Am luat niște de-astea de Kaiser. 2 din astea de Kaiser afumat. Măsline. Am mai cumpărat 2 din astea de zahăr. O punguță de cartofi așa. Am mai luat un spray din ăsta așa. Frișcă pentru fructe. Încă o din asta, o pâinică. Am luat aici niște benzi epilatoare.
o salată verde cu ridichi, o din asta de crembuști, am mai luat niște barnici și un din asta, dulce pentru copii, nu mai știu unde să le mai pun. Am luat din asta de căpșuni, niște biscuiți cu unt, aici o dulce cred că este, nu știu, am să încerc și eu, nu am luat niciodată, lapte, încă un lapte, aici am luat șervețele, iar șervețele, am mai luat un din ăsta de limpezit, o din asta de hârtie igienică și am mai luat o din asta de șervețele. Să-mi spuneți dacă vi se pare mult sau puțin. 7 milioane, nu mai știu cât am luat, 7 milioane 460 parcă. Da, 7 milioane 460. Să-mi spuneți dacă vi se pare mult sau puțin.